Cât de mult înseamnă finanțările pe care le face Uniunea Europeană și România pentru Republica Moldova? Bine, trebuie din start să menționăm că România a devenit principalul partener și nu doar comercial al Republicii Moldova. După embargourile impuse de Federația Rusă, Rusia nu mai este numărul 1 la importuri și exporturi. Bine, este o piață importantă. Este o piață importantă chiar și pentru România sau orice stat european, dar până la urmă nu... Nu, merge, să liniștit. Mai lărgeți. Până la urmă, e un pas, e foarte important partenerul strategic România pentru statul. În momentul de față. Tot timpul a fost. Acum citeam... Oamenii sunt conștienți, populația e conștientă de acest lucru? Cei citiți, da. Cei care au fost sau provin din familii cu creierii spălați, mai greu. Fiindcă le-a fost imprimată imaginea Uniunii Sovietice, imaginea Rusiei, imaginea țarului și probabil este și un sindrom Stockholm. Că au uitat că au existat deportările, au uitat embargoul din 2006 când a pus practic pe butuci industria vinului, fiindcă era piața numărul 1. Republica Moldova era omniprezentă pe piața rusească de vinuri. Și atunci, cei care au mai citit, cei care au mai ieșit în vest și își dau seama ce reprezintă Federația Rusă și ce reprezintă România, știu și își dau seama, conștientizează faptul că este un suport foarte important. Atât banii care vin din România, dar și cei veniți din Uniunea Europeană. Mare parte din populația Moldovei este la muncă în străinătate. E adevărat. În zona occidentală. Îmi închipui că ei au tot interesul să-și convingă soții, părinții, copiii, neamurile în general, de utilitatea orientării Republicii Moldova către Occident, nu? Către Uniunea Europeană. Fac acest lucru? Lumea e conștientă? Adică fac efortul ăsta de a-și convinge cunoscuții despre utilitatea orientării către Uniunea Europeană? Da, și prin intermediul celor care muncesc, dar noi am avut o campanie înainte de summitul de la Vilnius, se numea Moldova pe cale europeană. Și am făcut reportaje, am făcut și emisiuni, ediții speciale în Republică, în sate, unde într-adevăr au venit bani europeni sau au fost proiecte comune cu România și ceva s-a dezvoltat. Și atunci oamenii dintr-o comunitate unde și primarul îi merg bine rotițele din cap, înțeleg ce înseamnă Uniunea Europeană, înțeleg ce înseamnă și suportul venit din România. Cam care este proporția celor care cred că este util să ai o relație economică apropiată cu România și a celor care cred că este util să ai o relație economică apropiată cu Rusia, sau cum se zice așa, în mod exclusiv? Est și vest? Da. Bine, dacă ne uităm după sondaje, cam e jumătate la jumătate, dar sondajele știm. Deci a crescut proporția filoromânilor, ca să zic așa, pentru că înainte era undeva la un 70-30%. Bine, acum lumea percepe mai mult când este întrebată în sondaje, este întrebată mai mult mergem spre vest sau spre est și atunci vine la jumătate. Atunci când sunt întrebați despre unirea cu România, sunt mai puțin de 50%. Acum nu mi-amintesc exact o cifră ca să vă pot spune, dar oricum s-au mai schimbat lucruri. Mai este și o problemă. Cei din Republica Moldova, o parte din cetățenii Republicii Moldova, așteaptă cineva ceva să le facă. Și atunci când ceva merge prost, zic că, uite, asta vă este Europa. Și oamenii nu înțeleg că, de fapt, ei ar trebui ceva să schimbe, ei ar trebui să se implice ca să meargă bine. Și spuneam despre comunitățile care au adus bani europeni, despre primarii care au știut să scrie un proiect, să aducă, iarăși, fie că vorbim despre proiecte comune cu România, fie că vorbim despre proiecte strict venite pe axa Bruxellesului sau a Strasburgului. Și oamenii înțeleg. Și unde se implică, se mișcă. Și e și gândirea alta. Unde comunitatea nu are un manager bun, se întâmplă că le merge prost și nu știu de ce dau vida doar pe Europa. Situația economică a Republicii Moldova în acest moment este destul de nefericită. Cât de mult ajută fondurile care vin de la Uniunea Europeană și România? Bine, ar ajuta foarte mult, mai ales că în Republica Moldova este într-o criză bugetară, am putea să-i spunem, și există anumite riscuri pentru ca salariile, pensiile să fie date cu întârziere sau să fie, nu știu, nu vreau să mă gândesc la un scenariu
apocaliptic să nu fie plătite deloc. Și atunci banii chiar contează, dar și aici, după marele scandal cu banii delapidați din sistemul bancar, cele trei bănci, Banca de Economie, Unibanc și Banca Socială, credibilitatea, dar în special credibilitatea politicienilor a scăzut foarte mult. Că pe scroci la bănci tot timpul au fost, dar lumea, în primul rând, se uită la politicieni care au făcut ceva și după ce au mai apărut și niște nume, după ce au fost și ridicați anumiți deputați din Parlament, și vestul se uită puțin sceptic și cel mai grav este că au fost ridicați cei care au fost creditați cu foarte multă încredere de către vest. A fost prietenii vestului, cum exact, ar veni. A fost Angela Merkel aici și a apărut, a fost José Manuel Barroso aici, alături de deputatul ridicat de ofițerii CNA, care pe atunci era prim-ministru. Și aici aici e marea frustrare, că ei au investit bani, au investit foarte multă încredere în imaginea politicianului și atunci totul se rezumă la politic, nu se mai rezumă la anumite fapte. Și de aici contează foarte mult. Contează foarte mult, fiindcă avem o economie bazată pe consum. Deci nu producem, dar nu așa cum produce România, care industrie are despre ce vorbi. Republica Moldova are o industrie slab dezvoltată. Păi și România are un deficit destul de mare, importuri-exporturi. Adică și România e o țară care deocamdată consumă mai mult decât produce. Da, în România putem vorbi despre o fabrică, 2, 3, că produce ceva și exportă. Republica Moldova, pare după perioada sovietică, nu știu cum, dar toți au mers pe comerț și nu pe producție. Pe comerț, nu pe producție, foarte mult pe agricultură, dar o agricultură bazată pe subvenții. Nu sunt foarte mulți dintre cei care fac, sau bine, numărul celor care fac agricultură de performanță și știu ce să exporte sau știu ce să crească, nu este atât de mare. Au mai început să învețe în ultimii ani. De asta așa am pățit-o fie că este vorba despre merele care nu mai ajung în Federația Rusă și nu pot merge nici în Uniunea Europeană așa cum mergeau în Federația Rusă, că venea tirul la poartă, încărcau merele așa cum le încărcau, nu erau calibrate, nu erau sortate, nu erau învezi și mergeau și omul era obișnuit că ce să fac eu griji. Și sunt puțini. Acum? Mai crește numărul, fiindcă s-au învățat. Acum piața europeană este deschisă, dar ei nu pot exporta merele. De ce? Nu au avut un management al calității, să zicem. Adică nu au știut să facă un business plan, să anticipeze anumite lucruri. Bine, sunt cei care fac, și iarăși, și pe bani proprii, și pe bani europeni, au știut să-și facă o linie de sortare a merelor, frigidere care le păstreze, astfel încât să le poată vinde nu în septembrie, să le poată vinde în februarie sau în martie, când este prețul mult mai mare. Dar n-au învățat, au nevoie sau ar trebui să-și învețe să-și promoveze ceva. Sunt programe, sunt proiecte și importante. Și asta, ziceam, sunt importanți banii care vin atât din Uniunea Europeană, dar și chiar dacă vorbim despre acel credit pe care președintele Iohannis a decis să-l mai discute odată în Parlament. Să-l mai amâne un pic, de fapt. Să-l mai amâne, oricum este unul important în situația dată. Cum fondurile de la Uniunea Europeană sau de la România pot să ajute, cum pot să sporească încrederea dintre cele două regiuni aflate de-a stânga și de-a dreapta Nistrului? E o situație specifică cu regiunea separatistă transnistreană. Sunt închiși. Oamenii sunt conservați. Dacă o să mergeți, o să vedeți că sunt o conservă sovietică. E o zonă unde această regiune trăiește pe contrabandă. După ce Ucraina a închis punctele de frontieră comune cu regiunea separatistă și nu mai pot intra chiar prin toate punctele vamale, mărfurile care sunt impozitate, o duc cam prost de tot. A căzut economia transnistreană? 30% au redus plățile sociale sau bugetare. Pensionarii luau cu 30% mai puțin bani. Cei care munceau în instituțiile
în anumite instituții, iarăși, nu le putem spune instituții de stat, fiindcă regiunea separatistă nu este un stat și atunci încerc să găsesc un termen chiar corect. Nu sunt fericiți. Dar și acum ei nu văd în Republica Moldova un exemplu pozitiv? Ei nu văd și din cauza problemelor pe care le are, să zicem, Chișinăul oficial, și a politicului, și anumite probleme economice, dar, cum ziceam, sunt o conservă, sunt închiși, nu văd posturile de la Chișinău, nu au acces la informații. De ce posturile de la Chișinău sunt bruiate? Da. Și publica nu ajunge acolo. Postul public de televiziune, iarăși, nu este văzut acolo. Și vine și generația tânără care a fost educată într-un spirit sovietic. Mi este greu acum să zic dacă banii ar putea schimba atitudinea dintre cele două. Dar de ce există un interes foarte mare din partea ONG-urilor și instituțiilor din Republica Moldova să acceseze fonduri pentru sporirea acestei încrederi, adică pentru reînnoirea sau reîncălzirea relațiilor dintre cele două entități? Că așa trebuie să fie. Că așa trebuie să fie statul Republica Moldova să fie un stat integru. Ori, da bine, ONG-urile pot să vrea foarte mult, dar atâta timp cât Kremlinul nu vrea, degeaba vin banii și încearcă cumva să dezamorseze situația. Este foarte dificil. Proiectele astea sunt practic pe dezvoltare, separat de problemele politice. Crezi că într-adevăr ajută parteneriatele astea, proiectele astea comune, sau în ce măsură ajută? Ca oamenii să se cunoască, să nu mai fie așa închiși cei din Transnistria, cum ai zis. Practic fac și un schimb informațional, nu numai unul cultural? Habar n-am ce să răspund la întrebarea asta, fiindcă practic e o breșă. E o breșă, exact. Poate pe domeniul social chiar ar ajuta cumva, i-ar ajuta pe oamenii de acolo, dar e o regiune diferită decât Cipru. Cipru de Nord, mă refer. Așa. Circulă oamenii. Cei din nordul Ciprului au vrut reunificarea insulei. Acum, nu știu ce măsură o vor cei care locuiesc în partea stângă. Ei, în mare parte, sunt stataliști, dar stataliști din punct de vedere, ei se consideră Republica aparte. Nu au nevoie de Chișinăul oficial, nu au nevoie de relații bune, deși dacă ar merge lucrurile mult mai bine în Republica Moldova din punct de vedere social și economic, salarii mai mari, pensii mai mari, sunt sigur că s-ar mai gândi, dar toată problema ține de interesul Federației Ruse în această regiune, mai ales că nu este certă situația sau clară situația cu Ucraina și cu Donbassul și atunci oricând ai nevoie de o insuliță ca să poți... Trebuie să fii la graniță cu Uniunea Europeană, cumva. Spune-mi, te rog frumos, tu ai idee sau cunoști vreun proiect major, minor, finanțat de către Uniunea Europeană în parteneriat sau fără să fie în parteneriat cu România, de succes, ceva în Republica Moldova sau ceva care să nu fi funcționat în Republica Moldova? Niște bani care să fi fost sifonați, furați? Se vorbește mult despre banii care veniți din fondurile Uniunii Europene și cheltuiți aiurea aici în Republica Moldova, dar bine, cheltuiți aiurea, poate niște achiziții mai puțin clare sau anumite neclarități în acte contabile. Dar chiar și vorbeam despre banii dați de Uniunea Europeană pentru drumuri. Se fac licitații cu participarea experților din Uniunea Europeană, adică sunt verificate fondurile, sunt verificați cei care participă. Este un exemplu banal, dar chiar dacă Banca Mondială dă bani pentru reconstrucția drumurilor, sunt specialiști de acolo. Nu sunt dați așa, da? Și faceți ce doriți, sau cum a fost programul finanțat de Guvernul Statelor Unite, Millennium Challenges, și cu reparația drumurilor, iarăși i-au verificat. Da,
sunt probleme, fiindcă după au mai furat, moldovenii au decis că au nevoie de o bucată de pavaj de la stațiile de autobuze acasă să facă nu știu ce cu ele, un indicator rutier că poate prinde bine la găini sau la nu știu ce și atunci unii se mai gândesc, da, merită să facem dacă ei nu știu să gestioneze după. Dar să zicem că proiecte mari care să eșueze, dar nu-i putem spune eșec, dar deocamdată este într-o stare de stand-by proiectul cu gazoductul Iași-Ungheni, fiindcă asta e legislația la Chișinău, asta e și nu doar legislația de pe piața energetică. Moldova Gaz e monopolist și atunci avea anumite privilegii și aici trebuie schimbată și legislația astfel încât să meargă mult mai bine. Un singur furnizor tot timpul a fost. Am înțeles că acest gazoduct în momentul de față e inutil, nu mai este folosit, a fost folosit doar o perioadă foarte scurtă. Am citit și eu că am văzut și eu acest titlu cu gazoductul este inutil, dar nu poate. Cel puțin în acest moment, poate pe viitor o să fie util. Că nu poți când o să ajungă până la Chișinău sau când va fi toată infrastructura finalizată, nu știu cine o să mai zică că este inutil. Dar trebuie schimbată și legislația care să permită accesul gazelor corect pe piață, la nivel de tarif, la nivel de prețuri, că aici există. Republica Moldova încearcă acum să implementeze acele pachete energetice care prevăd furnizorul, distribuitorul și cel care achiziționează gazele trebuie să fie companii diferite. Ori la noi Moldova Gaz este și furnizor și distribuitor și achiziționează. Am înțeles. Tu, în calitate de cetățean al Republicii Moldova, ce experiențe ai avut legate de Transnistria? Vă spuneam cu experiența, dar am fost o singură dată și mi-a ajuns pe toată viața. Lucram la un ziar și am mers să fac o știre, un reportaj, un story despre o reuniune a bikerilor care își închideau sezonul de motociclism toamna. Și n-am rămas fără mașină. Bine, am trecut de postul de, nici nu știu cum să le zic, așa numiții vameși sau așa numita poliție de frontieră, atunci la ei grăniceri, îi spun. Am trecut fără nicio problemă, dar m-a oprit miliția transnistreană și conduceam mașina în bază de mandat, adică nu era proprietatea mea, era înregistrată pe numele tatălui meu și atunci cea mai bizară fază s-a uitat peste procură și peste mandat și a căutat cuvântul să conducă. Deci nu interesa că am drept, nu interesa că acum era scris că am voie să o vând, am voie să fac ce vreau, să o utilizez, nu știu. Deci a căutat milițianul și îmi spunea în rusă, tu spune unde este cuvântul să conducă. Și am scăpat cu 40 de lei moldovenești, cât o fi vreo... Șpagă. Da, vreo 80 lei românești noi și am trecut și am zis că înapoi am mers cu bacul pe la Bolovata nouă, am zis că nu mai am nevoie să trec mai bine altă dată, în altă viață. Crezi că asta cu șpaga la nivelul funcționarilor de la vamă mi s-ar fi putut întâmpla oricui sau în special? Da, nu erau vame și iarăși reprezentanții acestor structuri paramilitare sau dar s-ar fi putut întâmpla oricui, nu neapărat unui cetățean din Republica Moldova. Și aveam niște frustrări, ziceam că uite să fi fost pe partea oficială, te mai cerți cu polițistul, îi mai spui ceva, dar acolo habar n-ai ce o să-ți facă. Te-a ridicat, te-a dus într-o secție de miliție și te ține, află că ai fost reținut nu știu când. Și atunci am zis că lasă. Vreau să merg să văd și meciul Stelei cu Șerif și am zis că mă uit cum pierde Steaua de la televizor, nu mă duc acolo, îmi trebuie mie perpeții pe cap. Care crezi că este viitorul Republicii Moldova și Transnistriei? Ce ar trebui să se întâmple ca să fie bine pentru cele două entități? Bine, ideal ar fi să fie un stat integru, adică să fie un singur. Crezi că se mai poate ajunge? Eu sunt sceptic la acest capitol. Și aici vorbim despre geopolitică, nu vorbim despre Tiraspol și Chișinăul oficial. Vorbim despre Kaliningradul,
cum a rămas? A rămas o insulă printre statele baltice și așa și va rămâne. Sau regiunea separatistă transnistreană e o insulă și așa va rămâne atâta timp cât Rusia are nevoie de această fâșie de pământ, sau statele separatiste georgiene. E exact la fel. Nu dacă ar fi fost un interes sau ar renunța Federația Rusă la ele, de mult se integrau, de mult vedeau că ar fi bine să fie o Georgie mare sau ar fi bine Republica Moldova să aibă toate, să aibă chiar un hotar controlat cu Ucraina și nu unul așa pe alocuri doar administrativ. Dar eu sunt sceptic la acest capitol. Cipru de Nord a rămas încă neintegrat în Cipru, dar e o altă poveste, fiindcă Cipru este stat al Uniunii, Cipru de Sud este stat al Uniunii Europene. Aici este mai chiar dificil. Între România și Republica Moldova vezi un viitor? Vă referiți la un stat unitar? Cum vezi tu viitorul? Crezi că vor rămâne două state separate și așa e bine, sau ar fi bine să se unească, sau cum ar trebui să stea lucrurile? Bine, ideal ar fi să fie un singur stat și, mă rog, sunt și câteva păreri. Unii văd o Românie și o Republică Moldova în Uniunea Europeană și fără granițe, alții vorbesc despre o reunificare a României, dar, bine, eu sunt optimist, sunt realist, dar sunt niște scenarii idealiste, dacă putem. Care sunt temerile celor care nu-și doresc unirea cu România? Depinde despre cine vorbim. Dacă vorbim despre politicieni, că ar putea să nu mai fie politicieni sau ar putea să nu mai aibă putere. Aici sunt cineva și într-o Românie unită cu Republica Moldova ar putea să nu fie cineva. Și omului de rând? De ce ar putea fi teamă? Omul de rând încă nu a înțeles. Și spuneam despre cei care au mai citit, cei care mai știu istorie, cei care și-au dat seama ce înseamnă vestul și valorile europene, nu este frică. Dar cei care încă nu văd sau nu-și dau seama despre anumite valori, lor are frică. Tot timpul ți este frică de ceea ce nu știi. Noi am mai întrebat câțiva cetățeni. Unul din ei ne-a spus, vorbitoare de limbă rusă, că nu știe, de exemplu, în cazul reunificării, dacă ea va mai putea folosi limba ei maternă, limba rusă. Dar nu interzice nimeni. Eu zic temerea ei, asta ne-a și zis, că nu știe dacă mai poate să-și folosească limba. Altcineva ne-a întrebat dacă atitudinea României vis-a-vis de Republica Moldova este în continuare ca cea a Rusiei și o vede doar ca pe o provincie care aparține de fapt României, respectiv Rusia, știi, care vede tot așa, își vede Republica Moldova ca pe o provincie a sa. Nu știu, dacă vorbim despre România și Federația Rusă, nu știu câți bani a investit Rusia în Republica Moldova prin proiecte și să Dar există vreo statistică în sensul ăsta făcută de cineva? Dar nu sunt bani dați. Sunt promisiuni. Am putea spune că au venit bani din Rusia, dar au venit în regiunea separatistă transnistreană. Fie că vorbim despre gaze pentru care nu își achită, pe care nu le plătesc și datoria este impusă Chișinăului oficial și nu Tiraspolului separatist. Da, așa au venit banii. În rest nu a venit niciun proiect grandios, nu a venit niciun ban din partea guvernului, din partea Kremlinului dat pentru dezvoltare, pentru infrastructură. Îmi spunea chiar un fost președinte care zicea că eu am vorbit cu oficialul de la Moscova, de la Kremlin, am discutat de mai multe ori, dar n-a dat niciun ban. Promisiuni, da. Promisiuni au fost, dar bani nu au venit. Au venit embargouri, au venit interdicții, au venit deportările muncitorilor care lucrează mai mult sau mai puțin legal în Federația Rusă. Dar să vină proiecte clare și să mi-l arate cineva pe hârtie, că uite, au venit 100 de milioane de dolari care au fost investiți în drumuri. Nu sunt. Da, au fost investitori ruși care au cumpărat uzinele și fabricile, fie că vorbim despre conserve de zahăr, sau de vinuri, care peste noapte au dispărut, care au fost vândute la utilajele, au fost vândute la fier vechi și s-au îmbogățit foarte. Dar nu au fost investiții. Pentru mine este suficient.
legat de o posibilă aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană? Va dura. Crezi că e posibil? Este posibil, dar nu în 10-15 ani. În termen mai lung? Nu cred. Nu mai devreme. Nu mai devreme, fiindcă sunt toate convențiile, sunt toți pașii care trebuie trecuți. Noi vorbim despre un drum european pe care l-a trecut și România, dar România a devenit întâi stat NATO, după care a devenit membru al Uniunii Europene. Republica Moldova nu a făcut încă pași mari spre Uniunea Europeană. Sunt dar își dorește? Pași mici și încă importanți. nu e clar dacă vrea sau nu. Sunt jocuri politice și dacă cineva și-ar dori foarte mult să le explice oamenilor și să-i educe, să le explice ce înseamnă de fapt Uniunea Europeană, că vin manipulările din Est. Că uitați-vă, în Uniunea Europeană sunt foarte mulți homosexuali, că în Rusia nu sunt, știți, de parte. Ei sunt cumva protejați sau au granițele închise pentru homosexuali. Că uite că o să vă pierdeți identitatea. Și vorbeați despre limba rusă. Lipovenii în România își vorbesc limba fără nicio problemă, sau alte grupuri etnice sau minorități. Nimeni nu le-a interzis, nimeni nu le-a zis că băi, gata, de mâine nu vorbești în limba pe care o ai tu. Da, dacă ne uităm în istorie, așa a făcut Uniunea Sovietică și așa a încercat să facă și Rusia țaristă prin 1912, când a băgat limba rusă cam peste tot. Și școli multe. Practic, Rusia manipulează populația din Republica Moldova. Da, și nu e greu. Manipulează, spunându-le că Uniunea Europeană o să facă exact ce au făcut ei, deși e neadevărat. Probabil. Dar vedem că acum este un război informațional. Războaiele sau cam puțin s-au schimbat. Adică mașinăria de manipulare este foarte importantă. S-a văzut în Ucraina, în Donbass. Da, bine, o regiune iarăși populată sau locuită în mare parte de etnici ruși, nu de cei ucraineni. Mai e ceva la care te-ai gândit și despre care ai vrea să vorbești? Da, nu știu, eu am menționat faptul că Uniunea Europeană și România sunt principalii parteneri comerciali, strategici ai Republicii Moldova. Am vorbit, să știe exemplu pe care... Rusia este în momentul de față pe locul 2 sau a picat mai multe locuri? Nu mi-amintesc exact cifrele, ar putea fi pe locul, după ultimele statistici, am impresia că este pe locul 2, dar după România, la capitolul import din Moldova, dar ar putea să mai și cadă, fiindcă rușii, practic, vinurile nu ajung în Federația Rusă, merele nu ajung în Federația Rusă. Au mai scos ei anumite interdicții pentru anumite companii din sudul Republicii Moldova, din regiunea Găgăuză, au scos interdicții sau nu au supus unui embargo companiile din regiunea separatistă transnistreană. Dar, în mare parte, există companii care încă au probleme și nu pot exporta. N-a fost scoasă această interdicție în totalitate. Dar în aceeași măsură, eu știu că și Uniunea Europeană a făcut o listă cu companii din Transnistria care nu pot exporta în Uniunea Europeană. Este adevărat? Nu știu, chiar nu sunt documentat la acest subiect. Oricum, companiile din regiunea separatistă, ca să exporte în Uniunea Europeană, trebuie să fie înregistrate la Chișinău. Nu poate un stat inexistent să exporte într-un stat existent. Sau, să zicem, când tu ți-ai falsificat un act de identitate și te duci la bancă să-ți iei un împrumut. Cine ți-l dă? Nu ți-l dă nimeni. Ai un act de identitate valabil, eliberat de primărie, dau niște exemple, de circa de poliție și atunci duci. Și businessul înțelege, businessul știe foarte bine că ce le convine și ce nu le convine și cât e de bine să meargă spre Uniunea Europeană. Apropo, și din regiunea separatistă transnistreană, exporturile, majoritatea, o bună parte din exporturi merg spre UE, nu merg spre Federația Rusă. Ok, mulțumesc frumos! Cea mai mare plăcere!